Bine v-am găsit, dragii mei! În materialul ce urmează am ales să vă vorbesc despre Cristina Țopescu. Cristina Țopescu, una dintre cele mai respectate și iubite figuri ale jurnalismului românesc, a plecat dintre noi în ianuarie în anul 2020. Și-a început cariera în televiziune la începutul anilor 90, devenind rapid una din cele mai apreciate prezentatoare de știri din România. Ea a fost cunoscută pentru stilul său sobru, dar empatic, reușind să câștige încrederea și respectul publicului prin modul în care trata subiectele de actualitate. Așadar, vă las să urmăriți viața de poveste a Cristinei Țopescu. Cristina Țopescu a fost una dintre cele mai cunoscute prezentatoare de televiziune din România, fiica marelui comentator sportiv Cristian Țopescu. Jurnalista s-a remarcat încă din anii 90, devenind în timp un adevărat lider de opinie, însă viața ei s-a încheiat brusc la doar 59 de ani, când a fost găsită moartă în propria locuință. Cristina Țopescu a avut fără îndoială o viață de film. A luptat în primul rând pentru pasiunea ei, jurnalismul. Cu pasiune, devotament și multă muncă, și-a construit o carieră de succes în televiziune. Din afară, Cristina Țopescu era văzută ca VIP, cu viață frumoasă, înstărită, fiică a unei celebrități. Însă, în spatele acestor aparențe, se ascundea o viață chinuită, o viață a unui om mereu singur. Cristina Țopescu, fiica îndrăgitului comentator sportiv Cristian Țopescu, s-a născut la Oradea în 4 iulie în anul 1960. A absolvit Facultatea de Limbi Străine din București, secția engleză-italiană. Între anii 1970 și 1979 a apărut la numeroase emisiuni de copii și tineret, după care a fost interzis să intre în televiziunea română din cauza dosarului familiei Țopescu. Reputatul crainic sportiv căzuse în disgrația regimului comunist după ce la un meci de fotbal al echipei naționale și-a permis să spună în direct că în timp ce alții construiesc și stadioane, noi construim doar fabrici și uzine. Vedeta de televiziune făcea parte dintr-o familie numeroasă. Cristian Țopescu, tatăl ei, a fost căsătorit de 3 ori și cu fiecare soție a avut câte un copil. Cristina s-a născut prima, în urmă cu 59 de ani, din mariajul jurnalistului cu Rodica. După 11 ani, căsnicia se destramă, iar mama Cristinei fuge în străinătate. Se stabilește în Germania. Cristian Țopescu, conform unor surse apropiate familiei, are probleme cu reprezentanții partidului după fuga fostei sale soții în Occident. Cristina rămâne alături de tatăl său, dar ține legătura și cu mama sa. În vara anului 1989 a încercat să ajungă clandestin în Germania, unde se afla mama sa, dar a fost prinsă la graniță, astfel că mai multe luni le-a petrecut în diverse închisori comuniste, fiind eliberată la începutul lui 1990, când democrația s-a instalat în România. Cristina Țopescu a fost prima parteneră a lui Ștefan Bănică Junior, care a făcut public faptul că acesta e violent în cuplu. Ștefan Bănică Junior și Cristina Țopescu au avut o relație la începutul anilor 90 și în cele din urmă s-au căsătorit. Mariajul lor nu a durat, iar cele două vedete au luat-o pe căi separate. Fosta prezentatoare de știri a mărturisit la un moment dat că artistul era foarte gelos și nu se mai putea controla. Ștefan e impulsiv, primitiv în relația cu o femeie. Amenința, făcea crize de gelozie urâte în care nu-și mai controla limbajul și jignea.
A rămas de pomină un episod în care a venit să mă ia de la televiziune și, ca să mă convingă să mă întorc acasă, pentru că iar plecase, ținea un cuțit mare de bucătărie sub haină și îmi spunea că mă omoară dacă în clipa aia nu merg cu el acasă, declara Cristina Țopescu în cadrul unui interviu acordat în urmă cu mai mulți ani. Singura relație despre care a făcut declarații publice a fost cea cu Ștefan Bănică Junior. Deși a avut un mare succes la bărbați, Cristina Țopescu a preferat să fie discretă în ceea ce privește viața sa sentimentală. Despre viața personală a Cristinei Țopescu se știu însă mai puține lucruri, preferând tot timpul discreția. Îndrăgita jurnalistă era și o mare iubitoare de animale. Deși o ducea destul de greu cu banii, continua să-și cheltuiască o bună parte din venituri pentru a salva câini și pisici aflați în situații dificile, a le oferi hrană și adăpost. Vedetele ascunde multe ori drame în spatele zâmbetelor afișate la evenimentele mondene. Puțini sunt cei care știau că ultimii ani din viața Cristinei Țopescu, jurnalista de 59 de ani găsită moartă în casă, au fost foarte grei. Avea probleme cu banii, cu depresia și că se împăca foarte greu cu gândul că nu putea ajuta animalele fără adăpost, așa cum și-ar fi dorit. În ultimii ani, Cristina Țopescu era activistă și nelipsită de la protestele din Piața Victoriei. De asemenea, era foarte vocală pe Facebook, unde critica derapajele politicienilor, neținând cont de partidul din care făcea parte. Jurnalista a avut o viață marcată de încercări, cea mai recentă fiind pierderea tatălui, apreciatul comentator sportiv Cristian Țopescu. Potrivit apropiaților, Cristina Țopescu suferea și de depresie. Se pare că moartea tatălui ei, Cristian Țopescu, a afectat-o extrem de tare și ea nu a putut să-și revină nici la 2 ani după tragedie. Cristina Țopescu a sperat până în ultima clipă că medicii îi vor salva tatăl, iar vestea pierderii lui a fost o lovitură extrem de dură pentru ea. Cea mai mare suferință a Cristinei Țopescu a fost aceea că nu a putut să aibă copii. Ea și-a dedicat întreaga viață carierei, despre care spune că a iubit-o enorm, mai ales că a moștenit multe de la tatăl ei, comentatorul sportiv Cristian Țopescu. Atât ea, cât și el, au fost extrem de apreciați în preasla jurnaliștilor, Cristina Țopescu lucrând în ultima parte a vieții la Prima TV. Mi-aș fi dorit un copil, nu pentru mine, ci doar ca să încerc să formez un om mai bun. Tatăl meu a fost un om special și îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-am născut copilul lui. Într-o viață viitoare sper să fiu și eu o mamă de care copiii mei să fie mândri. Mărturisea la un moment dat Cristina Țopescu pe pagina sa de Facebook. O veste tulburătoare i-a răvășit pe toți cei care au cunoscut-o și au prețuit-o pe jurnalista Cristina Țopescu. A fost găsită fără viață în casă. Decesul s-ar fi produs cu cel puțin 2 săptămâni înainte. Cristina Țopescu a murit la 59 de ani, fiind găsită fără suflare la 12 ianuarie 2020 în casa în care locuia. Curtea casei Cristinei arată că, într-adevăr, era o mare iubitoare de animale, deoarece acolo se afla mai multe cuști pentru câini, precum și un spațiu unde probabil se jucau animalele. Mai trebuie spus că, duminică seară, când au ajuns acolo echipajele de poliție, niciunul dintre căței nu era în curte. Cele 6 animale erau în interiorul casei, lângă trupul Cristinei Țopescu, iar 2 dintre animale erau decedate, probabil de foame și de sete. Singură și fără viață. Așa au găsit-o salvatorii pe îndrăgita jurnalistă. Când au reușit să intre în casă, salvatorii au fost șocați. Trupul jurnalistei era în pat, cu mâna sub cap, și nu prezenta urme de violență pe corp. Medicii legiști au stabilit că inima Cristinei s-a oprit în somn. Alarma a fost dată de o vecină. Speriată că de 2 săptămâni, vedeta nu răspundea la telefon. În tot acest timp, cei câțiva prieteni care i-au scris sau au sunat-o nu s-au gândit o secundă că în spatele ușilor închise s-a întâmplat o nenorocire. S-a aflat în acel moment că jurnalista murise înainte de anul nou și lângă ea în toată această perioadă au fost doar cei 6 câini.
Astfel, s-a aflat care au fost condițiile și factorii care au dus la decesul Cristinei Țopescu. Potrivit medicilor legiști, o afecțiune cardiacă acută ar fi stat în spatele decesului fulgerător al vedetei. Anchetatorii au descoperit mai multe folii de medicamente prescrise în afecțiunile cardiace, semn că îndrăgita jurnalistă știa de boala de care suferea și urma un tratament. Pe ultimul drum, Cristina Țopescu a plecat singură și în liniște. Sicriul cu trupul neînsuflețit al jurnalistei a fost dus la crematoriul uman, fără un cortegiu funerar. Acolo au ajuns pe rând rudele și prietenii apropiați. Marcată de durere, mama Cristinei a avut nevoie de ajutor pentru a ajunge lângă sicriul fiicei ei. Ceremonia de incinerare a fost privată. Familia și prietenii și-au luat rămas bun de la Cristina și s-au rugat pentru ca sufletul ei să se odihnească în pace. Cu lacrimi în ochi, rudele și prietenii Cristinei au părăsit crematoriul după aproape 2 ore. Cu o zi în urmă, mama jurnalistei anunță că urna cu cenușa fiicei sale va rămâne în București. Câțiva admiratori ai jurnalistei au stat în tăcere în fața crematoriului cu gândul la cea care le rămâne un exemplu de bunătate.